În cei 50 de ani de activitate, corul de cameră Preludiu Voicu Enăchescu a prezentat mai mult de 2500 de concerte pe scene din România și din străinătate. Luni, 29 aprilie, corul de cameră Preludiu va fi prezent și la Filarmonica Vâlceană în cadrul concertului Străluciri Pascale. Pe 29, pentru că vom fi cu foarte puține zile înainte de sărbătorile pascale ortodoxe, tânărul dirijor Andrei Stănculescu ne-a făcut o propunere extraordinară, pot să spun, pentru probabil prima dată la Râmnicu Vâlcea sau în orice caz, dacă mă înșel, este un mare eveniment, chiar dacă nu este prima dată, corul Preludiu, renumitul cor Preludiu, va cânta alături de corul Eufonia, bineînțeles și împreună cu Orchestra Sinfonică a Filarmonicii, într-un concert intitulat foarte sugestiv Străluciri Pascale. Concertul va fi deschis de maestrul Sebastian Tegzeșiu cu concertul numărul 3 pentru vioară și orchestră de Mozart, iar în partea a doua, corul Preludiu, corul Eufonia și Orchestra Sinfonică vă oferă cele mai importante momente ale Requiemului de Wolfgang Amadeus Mozart, marile pagini pe care sunt convins că publicul iubitor de muzică le cunoaște. La acest concert, prețul unui bilet este 25 de lei, iar abonamentele sunt valabile.